Și aș vrea să ne uităm la un pasaj din Sfânta Scriptură care ne arată cum a mers istoria lui Israel dincolo de împărații care au succedat pe David. Ce s-a întâmplat după ultimul împărat? Ce s-a întâmplat cu istoria lor? Și aș vrea să privim din perspectiva în care Dumnezeul care a lucrat în dreptul lor poate să lucreze în dreptul nostru astăzi. De aceea, îndemnul acestui mesaj este: fii curajos și vei vedea lucrări extraordinare pe care Dumnezeu le poate face prin tine astăzi. Deschidem la cartea Zaharia, la capitolul 4, și voi citi de aici, începând cu versetul 1. Este o descoperire pe care Dumnezeu i-o dă profetului Zaharia. Este perioada în care poporul lui Israel este în robia babiloniană și apoi în robia persană, și este perioada aceea în care gândul lor și dorul lor era ca Dumnezeu să intervină și să aducă izbăvirea. Îngerul care vorbea cu mine, zice Zaharia, s-a întors și m-a trezit ca pe un om pe care îl trezești din somnul lui. Doamne, câte nevoie avem ca să ne trezești pe fiecare dintre noi. El m-a întrebat: ce vezi? Eu am răspuns, zice Zaharia. M-am uitat și iată că este un sfeșnic cu totul de aur și deasupra lui un vas de lemn și pe el 7 candele cu 7 țevi pentru candelele care sunt în vârful sfeșnicului. Și lângă el sunt 2 măslini, unul la dreapta vasului și altul la stânga lui. Și luând iarăși cuvântul, am zis îngerului care vorbea cu mine: ce înseamnă lucrurile acestea, Domnul meu? Îngerul care vorbea cu mine mi-a răspuns: nu știi ce înseamnă aceste lucruri? Eu am zis: nu, Domnul meu. Atunci el a luat din nou cuvântul și mi-a zis: acesta este cuvântul Domnului către Zorobabel și sună astfel: lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. Amin. Este un cuvânt pe care Dumnezeu îl are prin profetul Zaharia către Zorobabel. Și este extraordinar să privim în cuvântul lui Dumnezeu și să vedem că în perioada aceasta în care poporul era dus în robie, există profeți prin care Dumnezeu continuă să-l vorbească. Prin Zaharia și de asemenea prin Hagai, Dumnezeu începe să vorbească lui Zorobabel. Îl încurajează și îi aduce mesaje cu privire la lucrarea la care el este chemat. Cine este acest Zorobabel? În cartea Hagai, a profetului Hagai, la capitolul 2, versetul 23, ni se spune: în ziua aceea, zice Domnul oștirilor, pe tine, Zorobabel, fiul lui Șaltiel, robul meu, zice Domnul, te voi lua și te voi păstra ca o pecete, căci eu te-am ales, zice Domnul oștirilor. Cine este Zorobabel acesta? Este fiul lui Șaltiel. Dar Șaltiel cine este? Este fiul lui Ioachim. Ioachim este unul dintre descendenții lui Iosia. Știm că a fost ultimul împărat bun al lui Iuda, Iosia. Și au fost 4 descendenți ai lui care au urmat la tron. Ioachim este unul dintre aceia care a domnit foarte puțin, doar 3 luni și jumătate. După acea domnie a fost dus în robie. În cartea profetului Ieremia, profetul Ieremia prorocește împotriva lui Ioachim. La capitolul 24, capitolul 22, de la versetul 24, spune: pe viața mea, zice Domnul, că chiar dacă Econia, este Ioachim, avea și numele acesta de Econia, fiul lui Ioachim, împăratul lui Iuda, ar fi un inel de pecete în mâna mea cea dreaptă. Te-ar scoate și de acolo, îi spune Dumnezeu fiului lui Zorobabel. Vă aduceți aminte ce a zis prin Hagai, ce a spus lui Zorobabel, Dumnezeu? Dumnezeu îi spune lui Zorobabel, fiul lui Șaltiel, robul meu, zice Domnul, te voi lua și te voi păstra ca pe o pecete, căci te-am ales. Dar cum a ales pe fiul unui
Ieremia pe care îl blestemase Dumnezeu prin Ieremia. Că dacă ne ducem mai departe, vom vedea blestemul în cartea lui Ieremia. În versetul 24 îi spune că îl va scoate din deget, te voi da în mâinile celor ce vor să-ți ia viața. Și în versetul 30 spune Dumnezeu, așa vorbește Domnul, scrieți pe omul acesta că a lipsit de copii, ca omul căruia nu-i va merge bine toată viața lui, căci nici unul din urmașii lui nu va izbuti să șadă pe scaunul de domnia lui David și să domnească peste Iuda. Și într-adevăr, nici unul dintre urmașii lui Ioachim, care a fost dus în robie, n-a mai ajuns să domnească pe scaunul lui Iuda. Știm însă că, odată dus în robie, Ioachim a fost acolo închis, în temniță. Dar, la un moment dat, Dumnezeu intervine și îl scoate pe Ioachim din temniță. Și vedem că așa se încheie a doua carte a împăraților. În ultimul capitol al celei de-a doua cărți a împăraților, capitolul 25, de la versetul 27, cuvântul lui Dumnezeu vorbește exact despre această restaurare pe care Dumnezeu o face lui Ioachim. În al 37-lea an al robiei lui Ioachim, era în închisoare, împăratul lui Iuda, în a 27-a zi a lunii a 12-a, Evil-Marodac, împăratul Babilonului, în cel din întâi an al domniei lui, a înălțat capul lui Ioachim, împăratul lui Iuda, și l-a scos din temniță. I-a vorbit cu bunătate și a pus scaunul de domnie mai presus de scaunul de domnie a împăraților care erau pe la Babilon. Și vedem că este eliberat din temniță și este adus acolo la masa împăratului. Ei, lui Ioachim, după asta îi se naște și Altiel, care are să devină, de fapt, tatăl lui Zorobabel. Și este extraordinar să vedem cum Dumnezeu continuă să lucreze la descendenții aceștia ai lui David și cum face din Zorobabel, într-adevăr, o unealtă extraordinară în mâna lui Dumnezeu. Dacă ne uităm la genealogia lui Zorobabel, veți observa niște lucruri extrem de interesante. Zorobabel este urmașul lui David pe linia lui Solomon. Și vine din descendența împăraților lui Iuda, așa cum am văzut mai devreme. Dar un lucru foarte interesant este acela că în același timp, pentru că este emis un blestem asupra lui Ioachim, care spune niciodată niciun descendent al tău nu va mai sta pe scaunul de domnia lui Iuda, și cu toate astea avea să vină Mesia pe linia lor, cum are Mesia să devină rege? Pentru că se întâmplă ceva extraordinar în linia genealogică a lui Zorobabel. Mama lui Zorobabel este descendentă din David, dar pe linia lui Natan, un alt fiu al lui David. Cine este Natan ăsta? Este, de fapt, fratele lui Solomon, din Batșeba. David are doi fii. Pe Solomon, prin care merg pe urmă în descendență împărații lui Iuda, și pe Natan. Natan, despre care nu știm foarte multe lucruri ce s-a întâmplat cu el până acolo. Cum a supraviețuit linia aceasta din David prin Natan până la Zorobabel? Nu știm foarte multe lucruri. Dar dacă ne uităm în genealogia Domnului Iisus Hristos, din Evanghelia după Luca, acolo unde este descendența prin Maria a Domnului Iisus Hristos, vedem un lucru extraordinar și vreau să mergem acolo în Luca, la capitolul 3. Spuneam că avem acolo genealogia Domnului Iisus Hristos prin Maria. La capitolul 3, versetul 27, ni se spune despre fiul lui Ioanan, fiul lui Resa, fiul lui Zorobabel, fiul lui Sealtiel. Și dacă ne ducem pe urmă să vedem de unde vine acest Zorobabel pe linia mamei lui, în versetul 31 din același capitol, ni se spune că era fiul lui Melea, fiul lui Mena, fiul lui Matata, fiul lui Natan, fiul lui David. Zorobabel nu este doar urmașul lui David pe linia lui Solomon, ci el este și urmașul lui David pe linia lui Natan, prin mama lui. De unde știm că este și urmașul lui David pe linia lui Solomon? V-am spus mai devreme
că este urmașul lui Iosia, dar dacă mergem de asemenea în genealogia Domnului Iisus din Evanghelia după Matei, care vine pe linia lui David și a lui Iosif, tatăl Domnului Iisus Hristos adoptiv, vom vedea că Zorobabel are descendență directă și din David pe linia lui Solomon. Ne uităm în Evanghelia după Matei, capitolul 1, versetul 6. Iese, tatăl lui David, a născut pe împăratul David, împăratul David a născut pe Solomon, spune aici cuvântul, și dacă ne uităm în versetul 12, la descendenți, în continuare, se spune că după strămutarea din Babilon, Jeconia, adică Ioachim, are același nume, a născut pe Sealtiel a născut pe Zorobabel. E fantastic. Zorobabel ăsta este descendentul lui David pe două ramuri diferite. Pe ramura lui Solomon, și vine descendența din împărați, și din punct de vedere al legii, este descendentul legal al împăraților lui Iuda, și din descendența pe linia lui Natan, de asemenea, prin mama lui, Zorobabel îl moștenește pe David. Ce se întâmplă de la Zorobabel încolo este fantastic. Zorobabel are doi fii. Unul merge mai departe și se duce descendența, uitați-vă în genealogii, se duce până la Domnul Iisus Hristos prin Iosif. Celălalt fiu al lui Zorobabel se duce iarăși pe o altă linie până la Fecioara Maria. La Zorobabel se întâlnesc cele două linii din David și tot la Zorobabel se duc mai departe prin două linii la Domnul Iisus Hristos, prin Maria și prin Iosif, care avea să fie tatăl adoptiv al Domnului Iisus Hristos. Zorobabel, un om de nicăieri, îi spune necunoscut, născut undeva într-o perioadă în care poporul lui Dumnezeu este într-o cruntă robie, datorită neascultărilor. Și toate astea Dumnezeu lucrează într-un mod extraordinar. Mergem să ne uităm la ce face de fapt Dumnezeu prin acest Zorobabel. Sunt foarte, foarte multe pasaje în Biblie. Știm că în perioada împăratului Cirius, în cartea Ezra, vedem lucrul ăsta la capitolul 1, ni se spune că în cel dintâi an al lui Cir, împăratul Perșilor, aproximativ anul 537-538 înainte de Domnul Iisus Hristos, ca să se împlinească cuvântul Domnului rostit prin gura lui Ieremia, nimic n-a fost la întâmplare acolo, n-a fost hazard, ci pur și simplu cuvântul lui Dumnezeu s-a împlinit până la ultima virgulă. Domnul a trezit Duhul lui Cir. Și pentru că fratele păstor ne spunea că duminica viitoare vom avea un mesaj exact din acest text, probabil, nu voi sta foarte mult eu asupra lui, eu vreau doar să fac legătura cu modul în care, în perioada aceasta, Dumnezeu îl trezește pe Zorobabel și în capitolul 2, tot de aici din Ezra, ni se arată că Zorobabel face parte din căpeteniile care aveau să ducă primul val de refugiați înapoi din Babilon în Ierusalim. Iată oamenii din țară care s-au întors din robie și anume aceea pe care îi luase Nebucadnețar, spune versetul 1. Iar versetul 2 adaugă: au plecat cu Zorobabel, Iosua, Neemia, Seraia și așa mai departe. Dumnezeu lucrează și prin intermediul lui Zorobabel, sub conducerea lui, aduce înapoi primul val de refugiați. Spune capitolul acesta 2 spre finalul său și numărul lor, în versetul 64, spune că toată adunarea era de 42.360 de inși, afară de robi care erau în jur de 7.000 de inși, adică cu toții aproape 50.000 de suflete. Se întorc sub conducerea lui Zorobabel înapoi în Ierusalim. Dar care este contextul politic? Cum se întorc? Cir îl cheamă pe Zorobabel și în calitate de administrator, de vasal al lui Cir, Zorobabel primește autoritate să meargă înapoi și să ridice din nou casa Domnului. Pentru că Dumnezeu, am văzut în capitolul 1, îi vorbește lui Cir și îi cere să reconstruiască casa lui Dumnezeu de la Ierusalim. Zorobabel este omul prin care Dumnezeu
face acest lucru. Spuneam că Dumnezeu îi vorbește și prin Hagai și prin Zaharia despre toate aceste lucruri extraordinare pe care avea să le facă. Mergem în cartea Zaharia, pentru că informațiile acolo sunt mai condensate și avem timp să putem să vedem câteva din lucrurile pe care le face. În primul rând, acest Zorobabel face două lucrări extraordinare. El face o reconstrucție mai întâi națională, dacă vreți, a lui Iuda și în același timp o reconstrucție din punct de vedere spiritual. În capitolul 4 în care am citit deja, ni se spune că nu prin putere, ci prin putere omenească, lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu. Și vedem cum Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, are putere în vremuri care uneori se par îngrozitoare, că nu mai există nicio speranță. Toate astea Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, are putere să restaureze lucrurile. Nu știu în ce perioadă a vieții ești astăzi, dar chiar dacă ar fi într-o perioadă în care ți se par că lucrurile nu merg deloc spre bine, Cuvântul lui Dumnezeu aici ne încurajează și ne spune că atâta timp când ne credem în El, Dumnezeu are resurse. Atâta timp când ne credem în El, chiar dacă nu vedem lucrurile, Dumnezeu lucrează și poate să restaureze viața oricărui om. În versetul 7 deja, tot aici în Zaharia, la capitolul 4, ne spune Dumnezeu că avea să dea la o parte orice fel de piedici în împlinirea cuvântului Său. Cine ești tu, munte mare, înaintea lui Zorobabel? Te vei preface într-un loc de șes. El va pune piatra cea mai însemnată în vârful templului, în mijlocul strigătelor de îndurare cu ea. Mâinile lui Zorobabel, spune versetul 9, au întemeiat casa aceasta și tot mâinile lui o vor isprăvi și veți ști că Domnul oștirilor m-a trimis la voi. Ce avea să facă Zorobabel? El nu doar că avea să conducă poporul, mulțimea aceea mare, înapoi în Ierusalim, dar ni se spune că avea să restaureze închinarea înaintea lui Dumnezeu. Și în capitolul 3, ni se spune la versetul 2 în cartea Ezra, că Iosua, fiul lui Ioțada, cu frații săi, preoți, și Zorobabel, fiul lui Shealtiel, cu frații săi, s-au sculat și ce-au făcut? Au zidit altarul Dumnezeului lui Israel. De ce? De ce fac această primă lucrare? Păi spune mai departe cuvântul aici, ca să aducă pe el arderi de tot. Îi restaurează închinarea. După cum este scris în legea lui Moise, omul lui Dumnezeu nu acționează la întâmplare. Sunt mânați de Duhul lui Dumnezeu, dar încă o dată vedem aici în Scriptură că Duhul lui Dumnezeu lucrează în direcția în care cuvântul lui Dumnezeu vorbește. Ei sunt mânați de Duhul lui Dumnezeu, dar nu acționează la întâmplare. Chiar dacă aveau acolo profeți și ar fi putut să ne spună Dumnezeu prin profeți și avem de zis, prin Zaharia, prin Hagai, să continuă să vorbească. Dar aveau legea și trebuiau să o împlinească. De-aia au fost dus în robie, pentru că au încălcat cuvântul lui Dumnezeu. Restaurarea însemna și întoarcerea înapoi a lor, a inimii lor, la Dumnezeu și la poruncile, la principiile lui Dumnezeu. Dacă dorești restaurare, ai nevoie să te întorci la Dumnezeu. Cu o inimă atât de dedicată încât să fii gata să împlinești întru totul cuvântul Său, principiile sale. Restaurează în primul rând închinarea. În al doilea rând, spune tot în capitolul 3, la versetul 8, că încep să reconstruiască templul. Și nu mai citesc verset cu verset pentru că este târziu, dar ei reconstruiesc templul sub Zorobabel. Zorobabel acesta are foarte multe lucruri în comun cu înaintașii săi. Vă auziți aminte? Descinde din David prin Solomon. Și asemenea lui Solomon, Zorobabel construiește un templu. Solomon a construit primul templu, vi-l amintiți? Într-o perioadă de prosperitate extraordinară pentru Israel. Și îl construiește din aur și din materiale scumpe. Zorobabel construiește cel de-al doilea templu al lui Dumnezeu. Dar nu mai construiește din opulență, din aur, ci din ruine, pur și simplu ridică.
și construiește un templu care avea să fie mult mai modest, dar despre care însă cuvântul lui Dumnezeu avea să spună că va avea o slavă mai mare decât slava primului templu. De ce? Nu pentru că era mai opulent, ci pentru că acolo, în acest al doilea templu pe care are să-l ridice Zorobabel, avea să pășească Domnul Iisus Hristos. Aici avea să meargă Domnul Iisus Hristos, aici avea să învețe Domnul Iisus Hristos, în acest templu pe care Dumnezeu îl reconstruiește prin Zorobabel. Este extraordinar. Asemenea lui David, care avea o inimă pentru închinare înaintea lui Dumnezeu. Zorobabel are și el inima pentru închinare. Și ați observat că zidește altarul, zidește templu, este înconjurat de marele preot, de cântăreți, de leviți. Avea o inimă aprinsă, o pasiune extraordinară pentru a se închina lui Dumnezeu. Și îl moștenește pe David în privința aceasta. Dar moștenește și de la Natan, cel de-al doilea fiu al lui David din Batseba. Ce moștenește? Moștenește smerenia. Nu știm ce a făcut Natan acesta, nu știm cum a trăit, dar descendenții lui ajung până la Zorobabel și pe urmă până la Fecioara Maria. Zorobabel este un om al smereniei. Un om care niciodată nu privește la titluri neapărat. El n-a avut titluri împărătești. N-a fost numit împărat asemenea împăraților lui Iuda sau rege asemenea lor. Dar a fost unul pe care Dumnezeu a lucrat, un om smerit, fără titluri, fără onoruri, dar care l-a onorat pe Dumnezeu prin ascultarea lui și prin credincioșia lui. Un om a căror descendenți aveau să meargă mai departe și aveau să ajungă până la Iosif și până la Maria. Aceea din care Domnul Iisus Hristos avea să se întrupeze și să vină în lumea aceasta ca adevăratul mare rege, ca adevăratul împărat al împăraților. Am privit doar câteva minute la acest om, la Zorobabel. Sunt foarte, foarte multe lucruri pe care le spune Biblia și la care am fi putut să ne mai oprim. Dar, condensând informația, aș vrea să înțelegem în seara aceasta că, indiferent de poziția pe care o ai, indiferent de perioada prin care treci în viață, poate ești într-o poziție smerită, poate nimeni nu știe cine ești de fapt. Cine știa că prin Natan acela avea la un moment dat să se nască Zorobabel și avea în cele din urmă, prin Maria, să vină Domnul Iisus Hristos. Nimeni nu știa. Natan acela a fost un om smerit. Și a fost un om care a fost credincios întotdeauna lui Dumnezeu și urmașii lui la rând. Cine își imagina că într-o perioadă în care Israelul este dus în robie, în care nu se mai puteau baza nici pe templul de la Ierusalim care fusese distrus, nici pe împărații lui Iuda, care ajunseseră în declin și pierduseră orice drept la împărăție, totuși Dumnezeu avea să ridice un om din nou prin Zorobabel. Nimeni nu-și imagina. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu în Noul Testament că Dumnezeu întotdeauna trestia frântă nu o va rupe. Și mucul care încă mai arde nu îl va stinge. Și tot Noul Testament ne încurajează și ne spune: fii credincios până la moarte. Și îți voi da una vieții, promite Dumnezeu. Dragul meu, îndemnul în după amiaza aceasta este: fii curajos, fii credincios Domnului Iisus Hristos. Chiar dacă viața noastră uneori ajunge ca un muc care de-abia mai fumegă, sau datorită nebăgării de seamă, datorită alunecărilor, suntem ca o trestie frântă. S-ar putea într-o zi să ajungem într-o astfel de situație, dar nu dezarma. Pentru că el trestia frântă nu o va rupe și mucul care fumegă îl va stinge. Chemarea noastră rămâne la aceeași: tu fii credincios până la moarte și îți voi da coruna vieții. Doamne, dă-ne har și ajută-ne să învățăm din istoria lui Israel. Ajută-ne să învățăm din cuvântul Tău. Și ajută-ne să vedem cum întotdeauna există har și există chemare pentru fiecare dintre noi. Chiar dacă suntem recunoscuți ca copii de împărați sau poate trăim în anonimat, pentru Dumnezeu nu ești un anonim. Pentru Dumnezeu ești un om prin care El poate să facă lucrări mari. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Amin.